Bună dimineața! Bună dimineața! Cafeaua de azi, de vineri, este 8:20. Și am făcut cafeaua cu lapte. Am pus lapte. La noi a nins așa puțin, e frig. Nu e aer curat. Și începe vineri. Am două vloguri de editat. Vă pun acum să editez cât încă doarme Iris. Rebecca trebuie să plece. Și să aud pescărușii. I-am făcut astăzi Rebecca iar sandwich la sandwich maker. Și acum îmi fac și eu. I-am făcut ei pentru pachet. Mi-am pus de-asta cașcaval și salam. Și o să mai pun cașcaval pe deasupra. Și o felie de pâine. Așa arată sandwich-ul. Mereu mânca de... Dar îmi place. Mânca de cașcavalul ăsta, dar îmi place că urmă la adun așa. De-aia și se murdărește sandwich maker-ul foarte repede. Și ăsta este micul meu dejun la ora 10. Am aici 3-4 ridichi. Ăsta pleacă cașcavalul. Și un sandwich la sandwich maker, din care cred că o să-i dau și lui Iris. I-am mâncat deja struguri. Și să văd ce mai vrea de aici. Înainte să mă apuc de treabă prin casă, o să mănânc o bucată din asta. Că sunt două. Și iau una. Îmi place asta că este alune. Uite așa. Nu am reușit să beau toată cafeaua asta, ce mi-a rămas, și să este deja rece. Și ca să nu o beau rece, o lungesc cu încă una proaspătă. Și să o beau în timp ce o trăbăluiesc prin casă. Iris nu a vrut o cană, așa că i-am dat niște iaurt ăsta de băut. Nu l-a vrut nici pe ăsta și am dat altfel de iaurt, dar am luat și eu o gură de iaurt din ăsta. Am pus să fac o ciorbă de vită, dar până iau eu spuma la carne ca să-i pun legumele, o să-mi pun niște înghețată din asta cu nuci. Atât mi-am pus, ca să vă arăt, mă duc să o mănânc. Carnea e pe foc aici, aștept să îi iau spuma ca să pun legumele toate și apoi pun capacul, să n-am treabă prea mult cu ea. Până se face ciorba, mi-am pus o felie de pâine cu unt, peste care am pus salamul ăsta. Este ceva vreme și vreau să-l termin ca să nu-l arunc. Și asta este iaurtul ce a rămas de la Iris. I-am pus într-o cănuță din asta și nu am mâncat tot, mai aici 3 linguri, lingurițe de-astea, și o să mănânc cu felia asta de pâine. Aici am ciorbă de vită, peste care am pus 2 linguri de iaurt grecesc. Și o să mănânc cu ciușcă verde. E iute? Ciușcă așa verde. Este deja seară și, sincer, aș fi mâncat niște chipsuri. N-am și nici nu vreau să mă duc să cumpăr. Aș mânca niște chipsuri și m-a ajutat la un film. Dar până atunci am astea în casă. Bine, am mai multe în casă, dar m-am oprit la asta, care este o tortă dulce cu niște ciocolată și Eugenia. Îmi pregătesc aici sare cu apă celtică. Am pus sare, nu știu cât, cam o linguriță, cred, și pun apă filtrată. Și o las așa să se dizolve până mâine dimineață. Și mâine dimineață o să iau din ea și o să-mi pun într-o altă apă. Că eu până acum am mai încercat o dată, dar mi-am pus așa sare, apă și am băut amestecul ăsta și a fost așa puțin cam dur. Dar acum
fac amestecul ăsta și iau din ăsta vreo două lingurițe, pun în altă cană și beau. Da, vedeți mâine dimineață. Lucian doarme cu fetele și eu dorm singură. Așa că pot să mă uit la un film și am găsit niște chipsuri din astea rămase de la Rebecca de când luam de la metro. Așa că am seara de chipsuri cu film.